Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi vom face un nou tutorial în care o să te învăț cum să verifici istoricul clipurilor de pe YouTube. O să te învăț asta nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, să bifezi opțiunea toate. Ca să facem asta, bineînțeles, vom intra pe YouTube, iar apoi vom merge la acea iconiță de jos din partea dreaptă, mai exact la poza de profil de pe YouTube aici, unde scrie tu. Apăsăm în această zonă. Iar apoi, cum bine vedeți și dumneavoastră, avem istoricul videoclipurilor noastre, da? Da, vedeți în această zonă, dacă vreți să vedeți și să le afișați pe toate, apăsați în această zonă. Iar în momentul de față, cum bine vedeți și dumneavoastră, toate clipurile vizionate în istoricul meu se pot vedea chiar aici. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult. Iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!